Soarele se așeza încet la orizont, colorând cerul în nuanțe calde de portocaliu și roz. În apartament domnea liniștea, doar în bucătărie se auzea un zgomot ușor. Svelana pregătea cina. Ușa s-a deschis, iar în hol a intrat Denis, obosit, dar cu un zâmbet pe față. Purta o jachetă ușoară și în mâini ținea o sacoșă cu produse. S-a oprit pentru o clipă să-și scoată încălțămintea și, ridicând privirea, a văzut-o pe soția sa așteptându-le la masă. Colțurile buzelor ei s-au ridicat într-un zâmbet, dar în ochii ei Denis a observat o tristețe. "Salut!" a întrebat ea. "Cum a fost ziua?" Apropiindu-se și îmbrățișându-le. Denis a răspuns că ziua a fost lungă, dar acum toate grijile au rămas în urmă. Așezând sacoșa pe masă, a început să scoată din ea cumpărăturile. Legume proaspete, biscuiți preferați pentru soția sa și o sticlă de vin pentru amândoi. În cameră s-a instaurat o atmosferă de confort și căldură. Se simțea mirosul cinei care se pregătea, iar afară orașul de seară începea să strălucească încet cu lumini. S-au așezat la masă, iar discuțiile despre ziua trecută au umplut spațiul cu sunete. În acel moment, toate grijile păreau îndepărtate, iar casa era cel mai confortabil loc din lume. Doar că fața ușor posomorâtă a Svelanei nu-i dădea liniște lui Denis. A întrebat-o ce s-a întâmplat. Svelana s-a ridicat de la masă și a pus farfuriile pe masă. Nu voia să strice această seară, dar nu putea să fie altfel, pentru că atunci când un om drag pleacă din viață, nu poți face ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Svelana s-a așezat din nou la masă, iar inima ei se strângea de tristețe. Știa că acest moment era inevitabil, dar tot nu se putea pregăti pentru el. Soțul, observând starea ei deprimată, s-a apropiat și a întrebat ce s-a întâmplat. "Sve, arăți îngrijorată." A suspinat și, adunându-și gândurile, a răspuns. "Tocmai m-a sunat Tamara, vecina bunicului meu. A spus că el a plecat din viață. Azi la prânz. Spune că atunci când a intrat la el să-i aducă pâine proaspătă, el stătea în fotoliu. La început a crezut că doarme. L-a chemat, s-a apropiat de el și l-a atins pe umăr, și s-a dovedit că nu dormea deloc. Soțul s-a așezat imediat lângă ea, a îmbrățișat-o și a spus încet: "Îmi pare foarte rău. Cum te simți?" Svelana și-a închis ochii, încercând să-și stăpânească lacrimile. Amintirile despre bunicul ei i-au umplut gândurile, bunătatea lui, înțelepciunea, căldura pe care o oferea întotdeauna celor dragi. "El a fost o persoană foarte importantă pentru mine," a continuat ea. "Întotdeauna am putut să mă adresez lui pentru sfaturi. M-a învățat atât de multe," spunea ea, iar acestea nu erau doar cuvinte goale. Când Svelana a împlinit 8 ani, a rămas orfană. Își amintea cum în casa de copii era zgomotos și aglomerat, dar în același timp simțea un gol în interior. În fiecare zi observa cum alți copii își găseau prieteni și familii, iar ea rămânea pe margine, visând ca cineva să-i acorde atenție. În ciuda tuturor dificultăților, Svelana încerca să fie puternică. Citea mult, căutând consolare în cărți și fantezii despre cum într-o zi va întâlni părinți iubitorii. Din când în când, voluntarii veneau la casa de copii, iar mica Svelana spera întotdeauna că cineva dintre ei va deveni tutorele ei. Dar de fiecare dată când Nadja începea să înflorească, se confrunta cu realitatea. Nimeni nu o lua. Dar într-o zi, un bărbat cu părul cărunt a venit la ea și i-a spus că este bunicul ei. Așa s-a întâmplat că el nu avea o relație bună cu fiul său, iar când a fost informat că are o nepoată care a rămas fără părinți, a venit imediat acolo. Bunicul Vasil a luat-o din casa de copii, devenind pentru ea și tată și mamă. A avut întotdeauna o atitudine bună și caldă față de ea. A învățat-o multe, împărtășindu-i înțelepciunea sa. I-a spus că nu trebuie să trăiască în trecut. Chiar dacă a rămas orfană la o vârstă atât de fragedă, trebuie să creadă că în viața ei vor mai fi sărbători. De asemenea, i-a spus că Dumnezeu se va îngriji de ea. Când Svelana a crescut și a terminat școala, a decis să nu rămână în trecut. A intrat la universitate, începând să-și construiască viața singură. În viața ei au apărut prieteni care au devenit o a doua familie pentru ea. A învățat să aprecieze momentele de fericire și sprijin pe care le ofereau oamenii care au devenit apropiați. Cu toate acestea, amintirea că a crescut fără părinți a rămas mereu cu ea. Se gândea adesea la cum ar fi să ai o familie care te sprijină și te iubește. Această dorință a devenit motorul ei. Voia să-și creeze propria familie, astfel încât cei dragi să fie mereu aproape și să aibă întotdeauna sprijin în momentele dificile.
Și și-a împlinit visul, căsătorindu-se cu Denis. O dată pe lună, mergea să-și viziteze bunicul. Îi plăcea foarte mult să meargă la el în vizită. Desigur, vestea despre moartea lui a fost o lovitură puternică pentru ea. Lungile conversații la o cană de ceai fierbinte sau la un pahar de vin plăcut vor rămâne pentru totdeauna în amintirea ei. Soțul a mângâiat-o cu bâlâândețe pe spate, înțelegând cât de greu este acum. Știi, el va fi mereu cu tine în amintirile tale și în ceea ce te-a învățat, a spus el. Dacă ai nevoie să vorbești sau pur și simplu să fii singură, sunt aici. Svetlana a dat din cap, simțind sprijinul și dragostea soțului. În astfel de momente, înțelegea cât de important este să ai oameni dragi aproape. Au stat mult timp în tăcere, împărtășind amărăciunea pierderii și găsind consolare unul în celălalt. A doua zi, au plecat în sat pentru înmormântarea bunicului Vasil. Au plecat de vreme dimineața și deja la prânz au ajuns într-un mic oraș provincial, unde cândva a trăit Svetlana. Au călătorit mult pe drumuri sinuoase. Acum Svetlana simțea o mulțime de sentimente diferite. În ciuda evenimentului trist, în aer plutea o nostalgie. De îndată ce au sosit, i-a întâmpinat o atmosferă familiară, case vechi cu vopseaua scorojită, străzi cunoscute pline de amintiri. Iată acel chioșc unde Svetlana mergea să cumpere pâine, iar acolo, iată, garajul bunicului Vasil. Și iată și casa. Mulți oameni s-au adunat din tot orașul pentru a-și lua rămas bun de la bătrân. La cimitir domnea tăcerea, doar din când în când fiind întreruptă de discuții liniștite ale celor adunați acolo. Denis stătea cu o față serioasă, privind la mormântul bunicului, pe care deja erau așezate flori. Svetlana, ținându-se de mâna lui, simțea cum inima lui se umple de tristețe. Știa că pentru Denis bunicul Vasil nu era doar un om care a ajutat-o pe viitoarea lui soție să se ridice, ci era un om care a devenit pentru el un exemplu de curaj și tărie. S-au apropiat de un grup de rude și prieteni care se adunaseră deja la mormânt. Svetlana a observat cum mulți dintre ei își împărtășeau amintirile despre bunic, despre înțelepciunea și bunătatea lui, despre cum întotdeauna ajuta pe toată lumea în momente dificile. Simțea că căldura acestor amintiri îi învăluie, oferindu-le putere în acest moment greu. Când a venit timpul să se despartă, Svetlana a spus cu o voce tremurândă de emoție cât de mult l-a iubit pe bunicul Vasil. Denis stătea lângă ea, sprijinind-o cu prezența sa. Știa cât de mult a contat bunicul Vasil pentru Svetlana. După ceremonie, au rămas puțin să discute cu rudele și prietenii. Se făcea seară. Pe cer nu mai rămăsese nicio urmă de la soarele apus. Era timpul să se întoarcă acasă. După înmormântarea bunicului, viața a continuat în ritmul ei. Svetlana și Denis lucrau. Ziua se transforma în noapte și totul părea ca înainte, cu excepția acelui gol care se formase în sufletul Svetlanei. Dar, dintr-o dată, a venit la ei acasă o fată care s-a dovedit a fi sora lui Denis. S-a prezentat ca Elena și, cu un zâmbet larg pe față și un aer misterios, s-a grăbit să intre în casă. Svetlana a fost extrem de surprinsă de vizita ei, chiar și doar pentru că nu auzise niciodată că Denis are o soră. S-a uitat la soțul ei, ca și cum căuta în ochii lui confirmarea că acest lucru este adevărat. Ce ciudat! De ce nu mi-ai spus niciodată că ai o soră atât de fermecătoare? I s-a adresat ea soțului. Nu știu. Pur și simplu nu a fost nevoie. Suntem deja oameni maturi. Fiecare își trăiește viața. Așa-i. Elena, a întrebat el, zâmbind la oaspete. În fața lui stătea o persoană strălucitoare și energică, îmbrăcată într-o fustă lungă de un verde închis și o bluză albă. Întreaga ei apariție era atât de festivă, încât abia se integra în atmosfera sumbră a doliu. Da, din păcate, așa este, a murmurat ea bâlând, privindu-le pe Denis ca o vulpe vicleană. Svetlana nu i-a plăcut privirea ei, dar a decis să nu se gândească la asta, deși era copăleșită de sentimente amestecate. Elena a intrat în casă, tot cu același zâmbet larg, neobservând că în jur domnește tristețea. L-a îmbrățișat pe Denis și a trecut rapid la Svetlana, căreia nu i-a reușit să-și stăpânească zâmbetul. Mă bucur atât de mult să vă văd. Ce mai faceți? A spus ea, dar imediat și-a dat seama că ceva nu este în regulă. Privirea Elenei a devenit mai serioasă când a văzut fotografiile bunicului pe masă. Denis a suspinat, explicându-i situația. Tocmai l-am îngropat pe bunic, a plecat de la noi. Vocea lui tremura de emoție, iar Svetlana a simțit cum tensiunea din cameră a crescut. Elena a înghețat pentru o clipă,
Apoi s-a apropiat repede de ei și i-a îmbrățișat pe amândoi. Îmi pare foarte rău. Nu știam. Aș fi venit mai devreme dacă aș fi știut, spunea ea cu sinceritate în voce. În ciuda tristeții, atmosfera a început să se schimbe. Elena a început să-și amintească bunicul cu un zâmbet. Îți amintești cum povestea mereu despre război? Sau cum râdea de propriile sale glume? A început ea să povestească despre momentele amuzante din viața bunicului Vasil. Dar apoi s-a oprit brusc, văzând în ochii celor prezenți că aici ceva nu este în regulă. Elena, Vasil a fost bunicul Svelanei și nu ai putut să-l cunoști, a spus el. Oh, cred că m-am înșelat, a răspuns ea, încercând să-și păstreze calmul. Da, probabil te-ai confundat. Denis, ați avut și voi un bunic Vasil? A întrebat soția soțului. A apărut o pauză stânjenitoare, după care Denis a început să inventeze pe loc un răspuns la această întrebare. A spus că s-a întâmplat ca ei să aibă nu unul, ci doi bunici pe linie paternă. Și s-a întâmplat că Elena a comunicat cel mai mult cu al doilea bunic, cu Vasil, a explicat Denis. Ah, acum am înțeles, a răspuns Svelana. Era deja târziu, era timpul să meargă la culcare. Da, apropo, de ce ai venit atât de târziu la noi? S-a întâmplat ceva? A întrebat Denis. Elena l-a privit cu o expresie surprinsă, apoi a întors privirea către Svelana și abia apoi s-a trezit la realitate. Da, nu-ți poți imagina ce s-a întâmplat în familia mea, a spus ea, răsucindu-și ochii. Și-a acoperit fața cu mâinile și s-a așezat la masă. Fusta verde s-a deschis pe laturi, lăsându-i la vedere picioarele bronzate deasupra genunilor. Ceva serios? A întrebat Svelana îngrijorată. Imediat i-a fost milă de fată și s-a simțit și mai stânjenită pentru comportamentul ei, deoarece nu s-a gândit să o întrebe pe oaspete despre motivul vizitei ei atât de târzii. Poate că fata chiar avea nevoie de ajutor. Ah, Denis, este pur și simplu groaznic. A început ea. M-am certat astăzi cu soțul. Știi că el este foarte gelos, este insuportabil. Nu mai pot suporta asta. Și astăzi ne-am certat atât de tare. Aproape că a fost o bătaie. Scaunele au zburat prin casă, vasele s-au spart. Oh, cât de groaznic este totul! A spus ea, iar apoi, ridicându-se, s-a lipit de pieptul lui Denis. Acesta s-a uitat la soția sa cu ochii mari, apoi și-a așezat încet mâinile pe spatele Elenei, încercând să o consoleze. Nu știu ce să fac. Mă simt distrusă și atât de slabă. Am nevoie foarte mult de sprijinul tău acum, spunea ea, lipindu-se de cămașa lui. Da, desigur. Poți conta întotdeauna pe noi, a spus Denis, privindu-și soția. Aceasta tăcea. Era complet de acord cu soțul. Fetei trebuia să-i ofere ajutor. Avem o cameră liberă, poți locui acolo pentru început, chiar și până dimineața, a întrebat el, cerând sprijinul soției. Aceasta a răspuns că nu este nimic grav și că tocmai făcuse ordine acolo. Elena, îndepărtându-se de Denis și ștergându-și lacrimile, a spus că le este foarte recunoscătoare. Nu-ți poți imagina cât de mult mi-ați ajutat, a spus ea. Apoi și-a aranjat părul lung și gulerul bluzei. Hai, te voi însoți, a spus Svelana, trecând prin coridor către cameră. A deschis cu emoție ușa camerei pe care o pregătise cu gânduri despre viitorii copii. Camera era confortabilă și luminoasă, cu o iluminare bâlândă și mobilă ordonată. Svelana spera că măcar așa eforturile ei nu vor fi în zadar și că Elena se va simți ca acasă. Aceasta este acum camera ta, a spus ea zâmbind, arătând spre patul bine făcut și rafturile cu cărți. Elena părea acum puțin jenată, dar în curând fața ei s-a luminat de bucurie când a realizat că circumstanțele sunt de partea ei. S-a apropiat de fereastră, privindu-se la orașul nocturn. Aici era atât de frumos. Îți mulțumesc, Sve, a spus ea, întorcându-se către soția lui Denis, apreciez foarte mult că mi-ați primit. Svelana a simțit chiar o anumită mândrie pentru sine. Acum, când Elena trecea printr-o perioadă dificilă din viața ei, dorea ca aceasta să simtă sprijinul și să știe că nu este singură în această lume. Dacă ai nevoie de ceva, spune-mi doar. Sunt mereu aici, a adăugat Svelana, încercând să creeze o atmosferă de încredere. Ea însă și se temea să se gândească ce s-ar fi întâmplat dacă ar fi avut o ceartă cu Denis până la un astfel de punct. Ce ar fi fost atunci? Elena a dat din cap,
S-a așezat pe pat, privind în jur. A observat pe masă câteva fotografii de familie pe care Svelana le-a așezat pentru confort. Oh, și aceasta este după nuntă. Sunteți atât de drăguți aici, îndrăgostiți, a spus Elena cu entuziasm. Svelana a zâmbit și a început să povestească despre acea zi agitată și haotică, când i-au adus o rochie greșită și când Denis a confundat mașinile, când au mers să se plimbe prin oraș, iar apoi Svelana a întrebat-o pe Elena de ce nu au comunicat atât de mult cu Denis. Cu cei mai apropiați oameni trebuie să menții mereu legătura, a spus Svelana, care știa ce înseamnă asta. Da, știu, este greșeala mea, a răspuns aceasta, punând fotografia la loc. De fapt, totul este banal și stupid. Pur și simplu mi-am pierdut telefonul cu toate contactele când eram într-un alt oraș, iar apoi una după alta, și iată că au trecut aproape 3 ani, a explicat Elena. Svelana a dat din cap. Apoi între ele a început o discuție scurtă, iar după ce ambele femei s-au simțit mai relaxate și confortabil, Svelana le-a dorit noapte bună și s-a dus în camera ei. Sper că nu vă voi deranja, a spus Elena în final. Svelana a zâmbit și s-a grăbit să ajungă în pat. Astăzi a fost o zi prea plină. Trebuie să dorm bine. Denis era deja în pat, era acoperit pe jumătate cu o pătură, era curios despre ce vorbeau ele. Svelana i-a împărtășit impresiile ei despre tot, dar apoi a stins lumina, iar camera a fost cufundată în întuneric. Femeia era atât de obosită de ziua de azi, încât, înfășurată în pătură, a adormit imediat. Denis s-a ridicat puțin pe cot și a chemat-o pe soție pe nume. Ea nu a răspuns, așa că a adormit cu siguranță. Atunci el a dat cu grijă pătura la o parte și s-a așezat ușor în pat, apoi s-a ridicat și a ieșit din cameră. Voia să bea ceva sau era atât de obosit încât nu putea adormi. Dar nu, trecând pe coridor, a deschis ușa camerei unde dormea sora lui, a intrat înăuntru. Hei, Elena! A chemat-o el în șoaptă. Ea s-a trezit imediat, așezându-se în pat. De ce ai venit? Ai înnebunit? O întreba Denis. Ei bine, nu am putut să fac altfel. Ți-am spus deja. M-am certat cu soțul, a repetat ea. Nu-mi spune prostii, a întrerupt-o el. Ai înnebunit complet? Șoptea el, deși era foarte greu să nu țipe. Ai făcut asta intenționat? A întrebat el cu o voce joasă. Ei bine, știi că te iubesc, a spus sora și, ridicându-se din pat, s-a lipit de Denis, învăluindu-i gâtul cu brațele și, învârtind buzele, voia să-l sărute, dar Denis s-a întors. Ești imposibilă, a spus el destul de tare. Fii mai liniștită. O să-i trezești soția, i-a amintit Elena. Hai să nu mai stai aici, să nu te mai văd aici peste 2 zile, a șoptit Denis. Voi încerca, a răspuns Elena cu un zâmbet viclean. Apoi, sărind în pat, a început să danseze, ridicându-și tricoul tot mai sus. Umărul ei descoperit o făcea atât de atrăgătoare și tentantă, încât Denis, pentru o clipă, părea că a uitat despre ce vorbea cu ea înainte. În cele din urmă, fata s-a apropiat de marginea patului și a vrut din nou să-l sărute. Aproape că a reușit, dar în ultimul moment Denis a împins-o și, cu o față iritată, a ieșit pe ușă. Elena s-a umplut de zâmbete, apoi a râs în tăcere. Așa a început Elena să trăiască în noua familie. Ce? Se simțea foarte bine. O cameră confortabilă separată, liniște, pace. Era înconjurată de grijă și atenție, și mai era și o persoană care avea un interes special pentru ea. Așa cum s-a spus, Svelana a fost fericită să o ajute pe Elena și să o sprijine în perioada dificilă din viața ei, așa că a considerat comunicarea excesivă cu soțul ei ca pe un sprijin frătesc. La început nu a observat nimic suspect. Elena s-a integrat rapid în viața lor, ajutând la treburile casnice și chiar gătind uneori. A fost întotdeauna atât de drăguță, receptivă, gata să ajute. Svelana a început să simtă că între ea și Elena s-a creat o legătură de prietenie. Dar, în ciuda tuturor acestor lucruri, Svelana a fost totuși puțin derutată de deschiderea excesivă și tactilitatea dintre Elena și Denis. Uneori o îmbrățișa pe soțul Svelanei fără să vrea, alteori îi mângâia mâna. Iar dacă avea o stare foarte bună, putea să-l sărute chiar și pe buze. Din acest motiv, Svelana a fost, să spunem, surprinsă, dar totuși s-a oprit de fiecare dată și s-a abținut de la gânduri negative, nevrând să-și învârte mintea în direcții rele. Cu toate acestea,
Svetlana a observat totuși lucruri ciudate. Elena rămânea adesea singură cu Denis și, deși vorbeau despre lucruri cotidiene, Svetlana nu putea scăpa de sentimentul că între ei există ceva mai mult. Din acest motiv, se simțea inconfortabil, mai ales când se afla împreună cu ei, dar nu putea găsi cuvintele potrivite pentru a-și exprima îndoielile. Odată, când Svetlana a venit acasă mai devreme decât de obicei, i-a prins pe Elena și Denis discutând în bucătărie. Părea că nu era nimic, dar râdeau și se priveau așa cum ar fi avut o legătură specială între ei. Svetlana a simțit cum inima ei s-a strâns de gelozie. "Salut, nu știam că sunteți aici," a spus ea, încercând să-și ascunde emoțiile. Elena și-a schimbat imediat expresia feței, s-a apropiat de Svetlana. "Noi doar discutam despre planurile de weekend," a spus ea și aproape că a orbit-o pe gazda casei cu zâmbetul ei strălucitor. Svetlana a dat din cap, dar în interiorul ei nemulțumirea creștea. A decis să discute despre asta cu Denis. Seara, când toți s-au culcat, s-a așezat lângă el pe canapea. "Denis, aș vrea să vorbesc cu tine," a început ea, încercând să vorbească calm. "Da, dacă vrei. Despre ce?" a întrebat el, punând telefonul pe noptieră. "Nu ați mai comunicat de mult cu sora ta, iar acum pur și simplu nu vă despărțiți unul de altul," a spus ea. "Da, așa este, dar tu ai spus că nu ne-am mai văzut de mult, și asta e normal," a răspuns soțul ei cu nonșalanță. Svetlana a tăcut, dar în memoria ei a apărut amintirea cum Elena își ținea mâna pe coapsa lui Denis, mângâindu-le ușor. "Da, dar am impresia că între voi se întâmplă ceva," a spus Svetlana, așezându-se pe pat. Privirea ei tristă și îngrijorată era îndreptată spre podea. "Poate că este o prostie și trebuie să-mi scot asta din cap, dar..." a tăcut. Denis s-a încruntat și s-a uitat la ea cu confuzie. "Ce vrei să spui?" "Elena este sora mea. Ea doar ne ajută," a răspuns Denis cu încredere. "Da, poate că este prea activă în exprimarea emoțiilor. Este prea deschisă cu mine, dar este sora mea. Cred că nu este nimic în neregulă cu asta," a explicat soțul. Svetlana a suspinat, simțind cum în interiorul ei crește neliniștea. "Înțeleg, dar nu pot să-mi scot acest sentiment. Vreau doar să fiu sigură că totul este în regulă." Denis a luat-o de mână și i-a privit în ochi. "Sve, știi cât de mult însemni pentru mine. Te iubesc și nu te-aș trăda niciodată. Elena chiar încearcă să fie bună și să nu ne împovăreze," i-a spus soțul. Svetlana chiar încerca să se liniștească, dar îndoielile continuau să o frământe și, cu toate acestea, a decis să fie de acord cu soțul și să-și scoată toate gândurile inutile din cap. A doua zi, când Svetlana a plecat la muncă, Denis a plecat și el în treburile sale. Înainte de asta, voia să intre în camera Elenei, dar în ultimul moment s-a răzgândit, iar seara, când a ajuns acasă înaintea soției, a decis să discute serios cu așa zisa soră. "Ai uitat ce ți-am cerut?" s-a adresat Denis cu o întrebare. Era puțin supărat pe ea pentru că acționa de capul ei și cum îi venea. "Hei, mai încet," a răspuns ea cu un zâmbet relaxat, care, ca întotdeauna, era fermecător. "De unde atâta seriozitate? Uf, ce osi, câtă îndrăzneală. Așa că îmi placi și mai mult." Ea a trecut cu mâna pe pieptul lui, iar apoi a băgat degetele între nasturi. "Oprește-te!" S-a retras Denis de la ea. Voia să oprească imediat totul. Mai exact, un comportament atât de necugetat și imprudent al acestei femei excesiv de dezvăluite, asupra căreia nu există nicio autoritate. "Of, of, of," a spus ea cu un suspin. "Ce plictisitor ești!" Denis nu a mai rezistat și a apucat-o de cot. "Elena, trebuia să închiriez apartamentul cu 3 zile în urmă," a spus Denis. "De ce?" "Ești aici," a răspuns ea și și-a îndreptat privirea spre buzele lui. Diavole, cât de obraznică e și, ceea ce e și mai rău, incredibil de frumoasă. Svetlana este de asemenea frumoasă, dar frumusețea trebuie să fie prezentată corespunzător. Și Elena era dintre acele femei care au descoperit în sine această frumusețe, această feminitate și artisticitate în toată splendoarea. Denis voia să o zguduie și să o facă, în sfârșit, să se gândească și să se comporte normal. De fapt, exact asta a și făcut. A apucat-o de umeri și a zguduit-o de câteva ori. Dar Elena nu a reacționat deloc. Se uita la el cu ochii ei mari, căprui, care erau ca un magnet.
Genele lungi creau un văl și, făcându-i privirea atât de subțire și atât de dulce, a deschis ușor gura, iar în ochii ei au jucat diavoli. Denis nu știa cum să mai potolească această femeie. Iar în următorul moment s-a lipit de buzele ei, atât de fierbinți, iar aroma ei, emanată de piele și păr, îl făcea să-și piardă complet rațiunea. Denis a strâns-o și mai tare de umeri, iar apoi i-a dat jos bluză. Elena era splendidă, ca în acea primă dată, cu 4 luni în urmă, când s-a întâlnit cu ea. Controlul a părăsit complet bărbatul, la fel cum, de fapt, și pantalonii lui. A ridicat-o pe Elena în brațe și a dus-o în cameră. Aici s-au lăsat pradă sentimentelor lor, închizând bine ușa conștiinței lor. Denis a ieșit din duș când Svelana intra în casă. S-a bucurat să-l vadă. Denis a atins repede buzele ei. Svelana nu a dat acestui gest o importanță deosebită. Era flămândă și, în plus, în mintea ei se învârtea o idee pe care voia să o pună în aplicare. Svelana iubea foarte mult munca ei și, din această cauză, adesea rămânea mai mult timp, explicând și arătând cum trebuie să fie aplicate tușele, cu ce forță trebuie să apese pe creion. Elevii ei o adorau pur și simplu. Și acum voia să mănânce repede ceva și să facă o schiță mică. Wow, ai venit mai devreme decât mine, înseamnă că ai reușit să pregătești ceva gustos, a observat Svelana cu speranță. Se dezbrăca pe drum, uitând complet că acum nu erau singuri în casă. S-a întâlnit cu Elena în coridor. Aceasta purta un halat de mătase scurt. Salut! A spus ea cu o voce drăguță. Salut! A răspuns Svelana, ținând în mâini cerceii și un pulover. Când Elena i s-a arătat în acest fel, parcă a avut o revelație. Tocmai o văzuse pe soțul ei ieșind din duș, iar acum mai era și această fată în halatul extrem de scurt, cu un zâmbet care apare doar după ce ai obținut ceva foarte dorit. Svelana a privit-o pe Elena de la cap la picioare. Gura ei era întredeschisă, deoarece pe fața ei se citise o mască de neînțelegere și confuzie. S-a întâmplat ceva? A întrebat sora. Ah, nu, nimic deosebit, doar că ești acum în acest fel. A murmurat Svelana. În ce fel? În feminin, în frumos, în delicat, a spus ea, enumerând posibilele variante. Svelana a rămas fără cuvinte, continuând să o examineze pe fată, ce își permite. Bine, mă duc să mă odihnesc, sunt obosită astăzi, a spus Elena cu o voce melodioasă și s-a îndreptat spre camera ei. Ce ați făcut aici? A întrebat Svelana pe soțul ei când s-a întors în bucătărie. Până atunci, ea se schimbase deja, pregătită să mănânce ceva. Noi? A întrebat Denis, făcând un efort să pară că nu înțelege despre ce vorbește soția lui. Svelana a aruncat o privire pe aragaz. Aici nu era nimic. A deschis frigiderul, a scos plăcinta ei preferată cu pui, pe care o cumpărase încă de ieri. Dintr-un motiv oarecare, nu mai aștepta un răspuns de la soț. Își dădea seama că el va începe să inventeze o nouă minciună pentru ea. Svelana și-a ascuns dezamăgirea pe față, altfel ar fi părut că din nou se ceartă cu soțul ei, ca o proastă geloasă. Tocmai am revenit de la muncă. Am alergat astăzi toată ziua ca un câine, plin de praf, și am decis să fac imediat un duș, a răspuns Denis. Se uita la Svelana și, desigur, vedea supărarea ei. Dar a decis că ar fi mai bine să nu atragă atenția asupra acestui lucru. Cina pentru toți a trecut într-o atmosferă liniștită, chiar, se poate spune, în tăcere. Svelana nu avea nicio dorință să povestească ceva. Denis, de asemenea, încerca să nu deschidă gura, doar din când în când aruncând o privire către Elena, care părea că este singura care se simțea minunat și în perfectă ordine. Denis a fost primul care s-a ridicat de la masă, fără să termine sandwich-ul cu cârnați. Svelana a făcut ultima înghițitură de ceai și s-a îndreptat și ea spre camera ei. Elena a rămas singură, a coborât privirea pe blatul mesei. Buzele ei s-au întins într-un zâmbet. Era mulțumită de sine. Iar Svelana, așa cum plănuise după cină, s-a dus să-și pună în aplicare ideea. A scos pânza și cu o pensulă lată a început să o acopere cu vopsea. Treptat, benzile colorate au umplut întreaga pânză. Femeia a luat o altă nuanță de vopsea și cu o pensulă mai mică a marcat pentru sine o delimitare. În acest proces se relaxa, iar mintea ei se umplea cu gânduri complet îndepărtate de problemele cotidiene. Pensulele și vopselele îi permiteau să se desprindă de lumea obișnuită și să-și restabilească forțele, ajutând-o să-și pună în ordine starea de spirit.
Pentru astăzi, Svelana a terminat prima parte a desenului ei, a spălat pensulele și, după ce a strâns locul de muncă, s-a dus la culcare. A doua zi, tot după muncă, a decis să continue. A intrat în cameră, s-a apropiat de pânză și a rămas pe loc. Pe desen a observat elemente noi pe care nu plănuise să le adauge. În plus, fundalul fusese schimbat și s-a făcut ceva în plus. Svelana nu i-a fost greu să ghicească cine a făcut asta. Dar de ce? S-a îndreptat spre bucătărie, unde Elena bea ceai. Elena, de ce ai intrat în camera mea de lucru? A pus ea o întrebare directă. Am uitat complet să-ți spun, a început să balbucească Elena, ca de obicei, făcându-și o voce de înger. Își ridica umerii și zâmbea fără încetare, spunând că nu s-a putut abține. Culoare! Înțelegi, știu că te ocupi cu pictura și chiar lucrezi acasă, dar eu nu am văzut niciodată asta. Mi-a fost extrem de interesant. Nu am putut să mă abțin, a spus ea, zâmbind din nou într-un mod oarecum stupid. Ei bine, înțeleg, ai privit. Dar de ce ai folosit vopselele, pensulele altora și ai pictat acolo ceva necunoscut? Întreba Svelana. Da, îmi pare rău, sunt vinovată, nu trebuia să fac asta. Ca o persoană foarte onestă, a recunoscut Elena, dar ție nu ți-a plăcut? Mie, dimpotrivă, mi s-a părut că fundalul tău era prea insistent, prea strident și, în plus, nu există astfel de copaci în viața obișnuită, știi tu, a spus Elena. Dezamăgirea Svelanei nu avea limite. Se confrunta cu o astfel de obrăznicie pentru prima dată. Chiar și copiii mici nu își permit să manifeste o astfel de îndrăzneală în legătură cu munca altora. Svelana nu a vrut să organizeze o discuție lungă pe această temă, înțelegând că este totul inutil. Elena voia intenționat să o scoată din minți, dar nu va obține asta. Elena, hai să ne înțelegem că de astăzi înainte nu mai intri în camera mea, a spus clar gazda. Da, desigur, te-am înțeles, nu se va mai repeta, a răspuns Elena ca o școlăriță. Svelana s-a întors în tăcere și s-a îndreptat spre camera de lucru. Desigur, nu mai avea nicio stare de a continua munca și era inutil. Pictura fusese stricat. În curând a devenit evident că viața într-o casă cu o a treia persoană nu era atât de simplă cum părea Svelanei la început. Elena intervenea adesea în treburile lor, și acolo, și aici reușea să ofere sfaturi. În plus, încălca evident limitele, mutând lucruri, ascunzând farfuriile preferate ale Svelanei. Au fost cazuri când Elena critica alegerea Svelanei în materie de îmbrăcăminte. Putea să se apropie și să declare direct că nu ar trebui să poarte acel fular, pentru că o face să pară mai plină, sau să spună că naci pantaloni arată ca un sac. Svelana putea suporta multe, dar când a venit vorba de pictura ei, a înțeles că aceasta era deja prea mult. Elena își permitea prea multe. Svelana a început să se simtă foarte inconfortabil. I se părea că Elena o evaluează constant, pe ea și relația lor. Denis, la rândul său, s-a aflat între două focuri. Iubea sora și voia să o susțină, dar de asemenea o aprecia și pe Svelana și nu voia ca ea să se simtă inconfortabil. Cel puțin, așa își explica mereu soției. Situația se încingea. Svelana a început să evite comunicarea cu Elena și, în același timp, îi cerea soțului să rezolve cât mai repede problema cu sora. Denis încerca să rezolve conflictele, dar asta doar agrava tensiunea. Fiecare seară se transforma într-o luptă pentru atenție. Svelana voia să petreacă timp doar cu Denis, iar el nu putea să o ignore pe sora lui. Odată, după o seară deosebit de tensionată, când Elena a făcut din nou o observație despre cum gătește Svelana, aceasta nu a mai rezistat și și-a exprimat deschis sentimentele lui Denis, spunând că așa nu se mai poate continua. Vreau să declar deschis că Elena trebuie să părăsească casa noastră, a spus Svelana cu un ton calm. Denis și Elena, lăsând lingurile deoparte, s-au privit. Se părea că se pregătește o adevărată furtună, iar Elena dorea asta mai mult decât oricine altcineva. Dar Svelana a continuat să vorbească cu o voce calmă. Denis, trebuie să o ajuți pe sora ta să rezolve această problemă. Găsește-i un apartament, o cameră, o casă, nu știu. Ce vrei, fă, dar în acest apartament eu sunt gazda și aici eu stabilesc regulile. Vreau să vin acasă și să știu că lucrurile mele sunt la locul lor, că pot face ceea ce-mi place, să mă îmbrac așa cum vreau și să nu aud nicio observație la adresa mea. Sper că toți m-au auzit și că toți au înțeles totul.
Spunând asta, Svelana a ieșit din bucătărie. Avea dreptate. În ultima vreme, se simțea în special izolată și subestimată în propria casă. Denis a înțeles că situația a scăpat cu adevărat de sub control și că trebuie să facă ceva. Ei bine, frate, cum ne vom descurca cu sora? A întrebat Elena jucăuș. Zâmbetul nu-i părăsea fața. Părea că nimic nu o îngrijora, nimic nu o putea scoate din echilibru. Nu ești sora mea, a răspuns Denis. Ei bine, și ce? Nu schimbă cu nimic situația, a râs ea. Iar Denis s-a agitat atât de tare încât a scos o țigară și a fumat. De ce s-a agitat atât de tare? Desigur, să ascunzi o amantă în casă care se preface că este sora ta nu este o treabă simplă. Totuși, dacă ceva nu-ți convine, ia-o și dă-o afară. Dar, se pare, Denis avea și alte lucruri pe care nu dorea să le dezvăluie. Ei bine, dragă, vei găsi o căsuță pentru sora ta? A întrebat Elena cu un oarecare sarcasm. Sau poate că ar fi mai bine să închiriez un apartament în vecinătate, chiar vis-a-vis de feronierul vostru, și eu voi scrie în fiecare seară, înainte de culcare, pe corpul meu o urare de noapte bună pentru tine, spunea amanta în glumă. În coridor s-a auzit un zgomot, după care ușa s-a închis cu putere. Era Svelana, pregătindu-se să plece la muncă. Elena și Denis au rămas din nou singuri. Ultimul deja luase micul dejun și se îndrepta spre camera lui să se îmbrace. Mai exact, el avea deja pantaloni și cămașă, doar îi mai rămânea să ia sacoul și geanta. A intrat în cameră, a luat ceasul de pe noptieră, l-a pus la încheietura mâinii și a prins catarama. Nu a auzit cum Elena a intrat în cameră. Ea l-a îmbrățișat cu ambele mâini și l-a doborât pe pat. Elena, destul, ce faci? A început el să se plângă. Dar fata nu voia să-l asculte. A început să-l sărute pe gât. Dezbrăcându-i cămașa, Denis încerca să o oprească cu mâinile. Voia sincer asta, dar, din păcate, doar voia. Iar Elena continua să-i dea jos hainele, atinându-i pielea cu degete delicate. De ce te opui? Tu chiar vrei asta? Știu că nu poți trăi fără mine. Nu ai nevoie de soție, nici de familie. Ei bine, recunoaște-ți în sfârșit ție însuți. Și în aceste cuvinte ale ei era o adevărată adevăr. Denis credea că este pregătit pentru familie, că s-a așezat. Credea că o iubește cu adevărat pe Svelana. Dar se înșela. Ca mulți dintre noi, se aprind idei despre dragoste pentru o anumită persoană, încep să se întâlnească cu ea și apoi să trăiască împreună, gândindu-se că sentimentul lor este sincer și adevărat. Dar, de fapt, el nu avea nici cea mai vagă idee despre ce înseamnă asta. Trecerea timpului, în viața lui apare o altă persoană, care devine ca un litmus, care arată răspunsul corect. Și Elena a devenit exact acest indicator. Se strângea din ce în ce mai mult de Denis, trezind în el sentimente puternice și pasionale. Cum putea să-și dea seama? Elena nu era pentru el nicio rudă. Era, de fapt, amanta lui. Cu 4 luni în urmă, ea a venit la el la muncă ca contabil. Între ei a sărit o scânteie, s-a înfiripat o poveste de dragoste. Elena voia ca soțul să se despartă cât mai repede de soția lui, dar el nu se putea hotăr. Amanta se caracteriza prin incapacitatea de a aștepta, spontaneitate și imprevizibilitate. Ea organiza adesea surprize pentru iubitul ei. Odată, de exemplu, a venit la muncă și a intrat direct în biroul lui Denis, a închis ușa pe dinăuntru și l-a privit fix. Elena, ai ceva urgent? A întrebat Denis, privindu-o de la cap la picioare. Fata stătea în palton lung de piele, părul ei era desfăcut, iar buzele erau acoperite cu ruj roșu închis. Poate că totuși ai putea explica? A repetat el. Dar Elena a considerat că este deprisos și fără cuvinte a început să-și desfacă cureaua. Cu un singur gest, a aruncat paltonul pe podea. Denis, aproape că a orbit de ceea ce a văzut. Elena era fără haine. Niciun petic de țesătură nu rămăsese pe corpul ei. Elena, ce faci? Am negocieri în câteva minute. Îmbracă-te imediat, a spus șeful de departament, temându-se chiar să se miște. Elena, mulțumită de sine, a pășit înainte direct către el. Dumnezeule! Elena! A încercat să o oprească Denis, dar era deja prea târziu. Buzele ei au atins gura lui, aprinzând focul în sânge. Când a obținut ceea ce dorea,
A anunțat că a stricat negocierile. A bătut la ușă. Secretara insista că Denis este așteptat. În general, a fost nevoit să se scuze pentru întârziere. Și exact în același mod, a apărut ea în apartamentul lor, spunând că este sora lui Denis și că nu are unde să meargă. Uneori, istețimea ajută la atingerea scopului dorit. Dar chiar vei obține ceea ce vrei. Seara, Svetlana s-a întors acasă cu o scrisoare. Ochii ei priveau spre plicul cu sigiliul biroului notarului. Inima i-a bătut mai repede. Știa că ar putea fi legat de moștenire, despre care o avertizase asistentul social după moartea bunicului Vasile. În cele din urmă, s-a hotărât să deschidă plicul. Înăuntru era o notificare că i-a fost lăsată o moștenire. Svetlana a simțit emoții amestecate, bucurie că bunicul o ținea minte și tristețe din cauza pierderii unei persoane dragi. În scrisoare se spunea că ea este singura moștenitoare a economiilor pe care le-a făcut Vasile. Svetlana și-a amintit din nou cât de des îl vizita, cum se plimbau împreună prin pădure, discutând despre viață. Acum trebuia să ia o decizie importantă despre ce să facă cu moștenirea. Suma aflată în contul bancar nu era deloc mică. Cumva, bunicul Vasile reușise să strângă o avere. Svetlana a decis să consulte un avocat. La întâlnire, specialistul i-a explicat toate nuanțele, ce documente sunt necesare pentru a obține moștenirea, ce taxe va trebui să plătească și ce drepturi are ca moștenitoare. Fata a ascultat cu atenție, încercând să rețină fiecare detaliu. Revenind acasă, Svetlana a avut prostia să-i povestească soțului ei despre asta. Acesta a rămas cu gura căscată. Nu în fiecare zi primești o astfel de veste în echivalent monetar. Și ce intenționezi să faci cu asta? A întrebat soțul. Încă nu știu. Cred că, pentru început, ar trebui să te gândești bine înainte de a începe să faci ceva, a răspuns Svetlana. Mi-ar plăcea să mă ocup de ele corect și dacă vreau să investesc undeva, atunci așa, încât să nu pierd, spunea ea. Da, gândești corect, a răspuns Denis. Pe furș, sora lor a auzit conversația, iar ochii ei au strălucit cu o lumină vicleană. Desigur, a făcut pe neobservata că nu o privește, dar a început să calculeze diferite opțiuni și, găsind o ocazie potrivită, a început cu prudență o discuție cu Denis. Stând pe canapea în camera ei, își răsfoia nervos degetele pe marginea pernei. Elena știa că această discuție cu Denis va fi complicată. Trebuia să facă astfel încât el să nu bănuiască nimic, hotărând că Elena, ca de obicei, face o faptă bună, ajutându-i să se ocupe corect de o sumă mare de bani. Și iată-le! Svetlana nu era acasă, plecase la o prietenă. În ultima vreme, îi devenise insuportabil să stea acasă. Denis s-a apropiat de Elena, s-a așezat lângă ea pe pat. Elena tăcea, parcă așteptând. Aștepta cu adevărat ca Denis să deschidă primul discuția. Am văzut câteva opțiuni pentru un apartament unde aș putea locui. Nu a mai putut să se abțină și a început să vorbească, deși, de fapt, nu avea nevoie de niciun apartament. Mai exact, ca orice adult, îi plăcea să locuiască separat de părinți. Dar, în orice caz, avea unde să meargă. Denis știa foarte bine asta. Și-am dat peste un anunț. Uite, aici este o căsuță minunată. Uite ce camere spațioase, feronieri mari și afară străzi largi. Uite ce gard înalt și sigur, spunea ea, deschizând anunțul pe telefonul lui Denis. Ar fi grozav dacă am locui împreună aici, nu-i așa? A spus ea cu o voce bâlândă. Această fată știa întotdeauna când să se transforme într-o vulpe vicleană sau o pisicuță drăguță. Ei bine, da, ar fi bine, a răspuns Denis cu lene. Răsfoia fotografiile, iar acea căsuță îi plăcea cu adevărat, iar autorul anunțului cerea pentru ea o sumă absolut ridicolă. Îți poți imagina, dacă am avea această sumă de bani, am putea să o cumpărăm și să trăim fericiți și împliniți în dragoste și bucurie, spunea ea, îmbrățișându-le pe Denis din spate și sprijinindu-se cu obrazul de umărul lui. Ei bine, da, ar fi bine, dar toate acestea sunt doar vise, draga mea Elena. Ți-ai făcut bagajele? A întrebat el, schimbând brusc subiectul. Nu putem fi atât de obraznici. Mai devreme sau mai târziu, Svetlana va afla totul și ne va da afară pe amândoi, a spus el. Dar Elena parcă nu l-auzea. Continua să viseze cu voce tare. Imaginează-ți, ne trezim de la cântatul păsărilor. Am făcut cafea pentru noi. Stăm în fotolii afară,
bucurându-ne de priveliștea minunată din jur, de florile minunate, de liniște. E grozav, nu-i așa? Aștepta de la el confirmarea cuvintelor ei. Ei bine, desigur, ar fi minunat, a răspuns Denis, sărutând-o pe umăr, de pe care îi căzuse bluza. Atunci de ce mai așteptăm? Putem să facem totul posibil, a exclamat ea. Ei bine, cum? Nu pot lua o astfel de sumă de bani din fondul de rezervă al companiei, a spus Denis. Și nu va fi nevoie, a răspuns Elena cu entuziasm. Ei bine, de unde vei lua atâția bani? Chiar dacă cer, este totuși o sumă considerabilă, a spus Denis. Îmi pare rău, dar am auzit pe furș că soția ta a primit o moștenire. Isteți și atât de discret, a întrebat Elena. Ei bine, da, și ce din asta? Nu înțeleg unde vrea să ajungă amanta lui. Că poți să-i propui Svelanei să investească banii în imobiliare, dar știi și tu că, cu fiecare an, prețul imobiliarelor crește, spunea Elena. Cuvintele ei l-au făcut pe Denis să se gândească. Explică-i pur și simplu că a investi bani în achiziționarea unui apartament sau a unei case este întotdeauna profitabil, chiar mult mai bine decât să pui banii în cont, spunea ea. Nu, ea nu va fi de acord, a răspuns Denis. De ce ai decis atât de repede? Vorbește cu ea cu delicatețe, nu trebuie să o presezi, doar adu discuția astfel încât ea să ajungă singură la această idee, a spus Elena. Denis a privit-o, gândindu-se că această mică minte conține o adevărată comoară de idei utile. Ei bine, ai dreptate, bine, voi vorbi cu ea, a spus Denis. Elena a tăcut, bărbatul voia să iasă în coridor, dar fata l-a oprit brusc. Așteaptă, Denis, așteaptă, să nu ne grăbim. Înțelegi, trebuie să faci asta ca și cum ar fi întâmplător, a spus ea. Ei bine, am înțeles, a răspuns interlocutorul ei. Elena s-a ridicat de pe pat, s-a apropiat de el și l-a sărutat pe buze. Ești cel mai bun, i-a spus ea. În aceeași seară, Denis a deschis discuția cu soția. A întrebat-o dacă a găsit o modalitate de a gestiona banii. Svelana a răspuns că, până acum, nu a avut timp să se gândească la asta. Trebuie să ne grăbim, pentru că situația economică este instabilă. Astăzi avem o sumă pe cont, iar mâine deja va fi alta, spunea el. Și ce propui tu? Întrebă soția lui. Deocamdată nu propun nimic. Doar mă interesez. Poate ai vreo idee care ți-a venit în minte? Spunea el. Anul trecut, la muncă, un coleg a cumpărat un apartament cu 10 milioane, a făcut reparații acolo și acum se pregătește să-l vândă cu 20. Spunea el. După cum vezi, se poate câștiga bine. Svelana s-a gândit. Va trebui să alegem cumva un moment să vedem apartamente sau case. Sunt sigur că vor exista opțiuni potrivite, spunea el. Și Svelana a decis că el a dat un sfat destul de bun și s-a arătat interesată de acest subiect. În timp ce Denis aștepta ca Svelana să înceapă să caute proprietăți potrivite, Elena deja insista să cumpere acea casă cât mai repede. Nu vrei să trăim separat, doar noi doi? Întreba ea pe iubitul ei. Vreau. Dar știi că sunt căsătorit, răspundea Denis. Da, dar eu mă întrebam cine e acea femeie. Râdea ea. Len, eu vorbesc serios, spunea Denis. Și eu vorbesc serios, răspundea ea, ridicând sprâncenele și privindu-le în ochi. Și într-o zi, soțul a venit acasă și a spus soției cu bucurie că a găsit o investiție bună, iar Svelana s-a uitat la el cu uimire, fața ei luminându-se cu un zâmbet. Nu o să crezi, am ucis 2 iepuri dintr-o lovitură, a spus el vesel. Soția tocmai terminase de spălat vasele, își șterse mâinile cu un prosop și începu să-l asculte pe soțul ei cu și mai mult interes. Ce loc este acesta? Mă întreb, se gândea Svelana. Deja mâine Elena va pleca de aici, spunea el, schimbând subiectul. A găsit oare o locuință? Întrebă soția. M-am străduit și am cumpărat o casă pentru sora mea, răspundea Denis. Wow! O casă întreagă! Ce om bun ești! Credeam că vrea să locuiască într-un apartament. Începu să mediteze soția lui. Da, am luat în considerare și un apartament, dar i-a plăcut foarte mult o căsuță. Apropo, cred că ți-am arătat-o și ție, spunea Denis cu o voce veselă. Nu știam că câștigă atât de bine, concluzionă Svelana, iar Denis opri cu atenție. Nu ai înțeles.
se hotărâ el să explice. Am investit moștenirea ta în această casă. În casa în care va locui Elena? Întrebă soția lui. Desigur, confirmă Denis. Ai cheltuit toți banii mei cumpărând o casă pentru sora ta? Întrebă din nou Svelana. Da, și ce e rău în asta? Tu ai spus că o sumă așa trebuie investită în ceva rațional, răspundea Denis și părea că deja începe să se irite. Dar de ce nu mi-ai spus nimic despre asta? Întrebă Svelana. Pentru că am crezut că vei fi nemulțumită. Ești mereu nemulțumită de ceea ce fac. Totul îți displace și nu îți ajunge nimic. Trebuie să-i ajutăm pe frații și surorile noastre, iar tu te gândești doar la tine. Soțul izbucni brusc. Svelana abia putea să-l recunoască pe vechiul Denis. Era șocată de reacția lui. Tăcând, ieși din bucătărie, iar Denis bea un pahar cu apă și-și revenea puțin. Totuși, în realitate, era fericit că totul a mers bine. Gândindu-se puțin mai mult, Denis se hotărâ să se scuze față de Svelana și să-și îndrept cumva reacția bruscă de furie și neobrăzare. Sve, îmi pare rău, nu ți-am spus cum trebuie. Pur și simplu astăzi a fost o zi prea stresantă, multe lucruri, documente, semnături, mi-a dat peste cap mintea. Îmi pare rău că nu m-am putut controla. Începu Denis să se justifice. Svelana stătea tăcută în camera ei. Răsfoia fără sens o carte, poate voia să se distragă, dar gândurile ei se întorceau mereu înapoi. Denis continua să se explice. O astfel de variantă a venit complet neașteptat. Totul s-a întâmplat atât de repede, iar discountul a fost bun, așa că, fără să mă gândesc, am acceptat această afacere. Înțelegi sau nu? Denis voia să o convingă pe soție că are dreptate. Pe lângă mine, mai erau și alții care voiau să cumpere această casă, așa că am avut noroc. A fost bine că am reușit să fac asta primul. Denis, am înțeles că banii mei i-ai investit în casa în care va locui sora ta și care o va folosi cum vrea, spuse ea cu o voce indiferentă. Dar asta nu va dura mult. De îndată ce vei decide că ai nevoie de bani, vom pune imediat casa la vânzare și vei primi toată suma ta și chiar mai mult, îi spunea soțul. Soția înțelegea că soțul o minte și că evident el plănuiește ceva cu proprietatea ei. Denis încercă să o asigure că nu trebuie să se îngrijoreze. I-a spus că totul este sub control și că nu trebuie să reacționeze atât de violent. Dragă, iubirea mea! Denis se așeză în genunchi lângă Svelana. Nu s-a întâmplat nimic grav. Ți-am spus totul așa cum este. Și mai ales, am ajutat o persoană care avea cu adevărat nevoie, îi spunea soțul ei. Ea nu știa ce să răspundă. Se întoarse spre masa de la fereastră, își puse cartea pe genunchi. Denis o privea un timp, dar nu mult. În curând se ridică din nou. Bine, ocupă-te de treburile tale, iar eu trebuie să o ajut pe Elena să-și mute lucrurile, spuse Denis și se îndreptă spre camera surorii pentru a aduna valizele. Svelana rămase singură în cameră. Se auzea zgomot din hol. Apoi a decis să bea o cafea cu lapte pentru a se liniști puțin. Ieși din cameră și îl văzu pe soț cu o vază mare în mâini. Întrebă unde o duce. Și Denis răspunse că sora lui s-a îndrăgostit de această vază și de aceea l-a rugat foarte mult să o aducă în noua casă. Dar aceasta este cadoul nostru de nuntă, se împotrivi Svelana. Totuși, ea era plină de praf, în dulap. Nimeni nu o folosea. Când ai pus ultima dată flori în ea? Întrebă Denis, convins de corectitudinea acțiunilor sale. Interesant, dar când ai adus ultima dată flori pentru mine? Răspunse soția cu o întrebare. Privirile lor s-au întâlnit, iar privirile s-au oprit. Denis deschise gura, dar nu știa ce să răspundă. Chiar uitase când a adus ultima dată Svelanei trandafiri, lalele sau chiar simple crizanteme. Soția lui avea dreptate. El încetase de mult să acorde atenție femeii sale. Dragă, acum nu este momentul și nici locul pentru aceste discuții stupide, spuse Denis. Cuvintele lui o lăsaseră pe Svelana și mai confuză. Ea zâmbi, crezând că soțul ei a înnebunit complet. Deși în interior mai exista o speranță că el se va găsi cumva să se explice cu ea și să discute totul calm. Dar în loc de asta, el doar strânse mai bine vaza mare de culoare lila și se îndreptă spre ieșire. Comportamentul lui obraznic și lipsit de principii în acel moment a tulburat-o atât de mult pe Svelana și a provocat în interiorul ei o mare furtună de emoții, încât ea se aruncă după el și apucă vaza cu mâinile. Pune-o la loc. Este vaza mea.
exclamă ea. Sve, liniștește-te. Ce-ai făcut? O întreba soțul ei. Nu mai face isterie, nu este deloc necesar, spunea el, continuând să tragă vaza spre el. De ce iei lucrurile mele la o femeie străină? Întrebă Svelana. Nu este o femeie străină, este sora mea, răspundea Denis. Repet, nu mai face isterie, spuse el și trăsese cu putere vaza spre el. Dar Svelana nu avea de gând să cedeze. Își apăsa degetele pe obiectul de sticlă, dorind să-l păstreze. Paturile degetelor și unghiile ei se făcuseră albe de tensiune. Se pare că nu înțelegi deloc ce faci. Încep să am îndoieri că Elena este cu adevărat sora ta, declară soția. De data aceasta, soțul zâmb. Și cine este? Întrebă el. Ei bine, din câte se pare, iubita, răspunse Svelana la întrebarea ei. În acel moment, Denis slăbi strânsoarea, iar vaza ajunse în mâinile Svelanei, dar forța gravitațională a obiectului de sticlă era mult mai puternică decât strânsoarea mâinilor care alunecaseră și aceasta căzu pe podea și se spulberă, făcând un zgomot puternic. Soțul și soția își îndreptară privirile în jos. De pe podea, cu vârfurile în sus, îi priveau cioburile cadoului care le-a fost oferit la nuntă. Căderea acestei vaze putea însemna un singur lucru: viața de familie a Svelanei cu Denis a început să crape. Soțul nici măcar nu se gândi să o ajute să strângă cioburile, pur și simplu ieși pe ușă. Iar Svelana se așeză în genunchi pentru a aduna sticla. Simți un val de căldură pe față, iar ochii ei se umplură de lacrimi. Nu putea să-și explice de ce i-a fost atât de rău, atât de dureros, atât de neplăcut. Deși se părea că soțul ei nu a făcut nimic rău, dimpotrivă, voia să o ajute pe sora lui, care acum trecea prin momente neplăcute în viață. Dar ceva îi spunea că acea femeie nu era deloc sora soțului ei, iar astăzi i-a spus asta direct lui Denis. Numai că el nu a avut curajul să recunoască cuvintele ei. Svelana dorea să creadă că totul este o minciună, că într-adevăr s-a panicat, gelos pe soțul ei. Numai că inima ei de femeie îi spunea contrariul. Denis era prea interesat de bunăstarea acestei așa zise surori. În cele din urmă, femeia se liniști și, luându-se în mâini, curăță în hol. De la vaza spartă nu mai rămăsese nicio urmă. S-a făcut atât de multe cioburi încât nu mai puteau fi lipite sau adunate. Când totul fusese deja curățat, Svelana își prepară cafeaua preferată, adăugând puțin smântână, și se așeză la masă în bucătărie. În cap nu avea nicio idee. Și în interior domnea un gol, iar doar tristețea și melancolia, purtând coroane, se așezaseră în sufletul ei. Seara, Denis se întoarse acasă și spuse că sora lui i-a invitat pe ei să sărbătorească mutarea. Svelana simți o jenă din cauza certurilor cu soțul, căci Elena era atât de bună, atât de drăguță, chiar nu uitase să împărtășească cu ei sărbătoarea ei, iar ea, ca o soție nebună, îi pătează în numele cinstit. I-a spus soțului că aceasta este o veste bună și că este foarte fericită că Elena nu i-a uitat. Da, voia să-ți mulțumească personal pentru încredere și ajutor, căci fără tine nu se știe ce s-ar fi întâmplat cu ea, spuse Denis. Svelana îl privea în ochi, înțelegând că el spune cuvinte de mulțumire, dar inima ei simțea că sub această ambalare plăcută se ascunde o minciună pe care Svelana nu voia să o accepte. Nu voia să privească adevărul în ochi, preferând să rămână condusă în această situație. Mașina neagră se opri lângă o casă mică, ale cărei pereți erau acoperiți cu siding bej. Terenul era împrejmuit cu un gard din bare de fier. În jurul casei creștea un gazon verde frumos și erau flori înflorite. Feroneria mare permitea luminii soarelui să pătrundă liber în interior. Acoperișul era acoperit cu țiglă roșie, iar pe pervazuri erau ghivece cu flori strălucitoare. Ușa de intrare din lemn cald era decorată cu ornamente sculptate complicate. În spatele ei se deschidea un hol spațios cu tavane înalte și un candelabru rafinat care lumina bâlând tot spațiul. Pereții erau vopsiți în nuanțe deschise, iar podeaua era acoperită cu lemn natural. Svelana Zaducheva se uita în jur. Casa era într-adevăr foarte frumoasă. În cele din urmă, Elena ieși să-i întâmpine. Părea că era toată din grație și eleganță. Purta o rochie lungă care curgea pe figura ei, ca apa, subliniind fiecare linie. Culoarea rochiei amintea de cerul nopții, presărat cu stele. Se potrivea foarte bine cu nuanța părului ei. În ochii Svelanei se evidenția un colier subțire la gâtul fetei, care sublinia cu eleganță frumusețea ei. Svelana, cât de fericită sunt să te văd,
spuse ea cu o voce angelică. Uite ce casă frumoasă a găsit pentru mine soțul tău. Ei bine, mai bine spus, a găsit-o pentru tine. Numai că eu voi locui puțin în ea. Bine, întrebă ea, mai mult din politețe. Ochii ei străluceau ca niște pietre prețioase pline de viață și energie, ceea ce nu se putea spune despre adevărata proprietară a acestei case. Apoi, Elena îi invită pe toți în sufragerie, plină de confort. Canapeaua moale și fotoliul invitau la o petrecere plăcută, dar Svelana se simțea cumva neliniștită aici. Elena anunță că a comandat câteva feluri de mâncare calde, care ar fi bine să fie mâncate înainte de a se răci, și toți trei începură să mănânce. Tăcerea se așeză, spartă de sunetul furculițelor și lingurilor. Fiecare se gândea la ale sale. Svelana se gândea la slăbiciunea ei și la imposibilitatea de a se apăra, de a-și stabili limitele personale. De ce suportă toate acestea până acum? De ce nu îi spune lui Denis direct că nu poate fi tratată astfel? Se teme. Se teme de singurătate? Se teme să fie o persoană rea? Nu vrea să-și piardă fața de om bun, mereu compasiv și primitor. În același timp, Elena se gândea la ale ei, și anume cât de bine se descurcă și cum îi conduce pe amândoi de nas. Această fată nu a suferit niciodată de o stimă de sine scăzută și nu a căzut niciodată în starea de victimă. Corectează-ți coroana și mergi înainte. Acesta era motoul ei în viață. Pauza s-a prelungit puțin. Denis își ridică privirea spre fete. Mi se pare că carnea este excepțională, atât de fragedă, spuse Elena, îmbrățișându-le pe Denis. Se părea că încerca intenționat să provoace un sentiment de gelozie în Svelana, dar aceasta se ținea bine. Da, am observat și eu asta, spuse soțul. Svelana le zâmbi înapoi. Da, mâncarea a fost foarte gustoasă. Ei bine, cum te-ai acomodat aici? Se interesă Svelana. Luă un pahar și făcu o înghițitură de suc. Simțind o senzație ciudată în gât, începu să tușească brusc. Te-ai înnecat? Întrebă Denis, pregătindu-se să o bată pe spate. Svelana nu putea să spună nimic, doar continua să tușească. Fața ei se umflă, se înroș. Denis se uită la Elena, care în acel moment nu făcea nimic, ci doar se uita cu interes, de parcă voia să știe ce se va întâmpla în continuare. Sve, ce ai? Trebuie să chemăm ambulanța, spuse el și scoase telefonul. Între timp, soția lui căzu pe podea. Ce stai acolo? Ajută-o! Strigă Denis către Elena. Ambulanța sosise destul de repede. Oamenii în halate albe au examinat-o pe fată cu un ochi antrenat, după care au injectat un medicament special cu seringa. Doctor, ce este asta? Încercă să întrebe Denis. Deocamdată nu pot spune cu siguranță, dar 90% este o alergie la o substanță anume, răspunse un tânăr doctor. Apoi, toți cei trei medici cu targa în mână, pe care se afla Svelana, ieșiră din casă. Și din nou se așeză tăcerea. Denis opri pe Elena, iar ea se uita la el. Dar nu se uita doar, ci parcă se bucura de faptul că poate observa reacția lui. Scoase o țigară și se apucă de fumat. Un val dens de fum se îndreptă spre spațiul camerei. Elena, nu cumva tu ai făcut asta? Întrebă Denis, iar ea inspiră din nou fumul de țigară și nu se grăbea să-i răspundă. De ce ai crezut că eu am făcut asta? Întrebă ea în cele din urmă. Dar nu ai auzit? Doctorul a spus că 90% din motivul pentru care Svelanei s-a făcut rău este o alergie la o substanță specifică. Ce i-ai pus? Întrebă el din nou. Apoi se apropie de masă și-și apropie nasul de farfuria din care mâncase soția lui. Inspiră aroma mâncării și, deodată, cu groază, își dădu seama că Elena a presărat intenționat carnea din farfuria Svelanei cu un condiment la care aceasta avea o alergie teribilă, iar, ca urmare, se producea un edem sever și sufocare. Cum ai putut? De ce ai făcut asta? Denis continua să-i pună întrebări Elenei, necrezând că ea a pregătit cu adevărat o astfel de tortură pentru Svelana. Ascultă, taci, nu mai apăsa pe nervii mei, spuse ea și făcu o tragere scurtă. Pe ea au reușit să o ia medicii. Acum o vor salva, iar ea va reveni la sine. Ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, spuse ea. Denis o privea pe această fată și pur și simplu nu putea să creadă că aceasta este realitatea în care se află acum. Dumnezeule! Denis își cuprinse capul cu mâinile și se așeză în fotoliu. Ai fi putut să o omori. Se adresă el amantei.
Iar dacă ar fi murit, ce atunci? Se îngrozea doar la gândul acesta. Ei bine, dacă s-ar fi întâmplat așa, atunci da, dragul meu, ar fi murit, răspunse ea fără să-i pese. Și crede-mă, toate dovenile ar fi indicat spre tine. Cu un sentiment de dominare, spuse ea, apoi se apropie de masă și, luând un pahar cu vin, îl golise până la fund. Bea cu o sete atât de mare, încât doar cei care simt o sete extremă pot bea. Ce? Întrebă Denis, neînțelegând la ce se referă. Acum vorbești serios? Întrebă el din nou, strângând din sprâncene și încruntându-se. Ei bine, da, și ce? Ești perfect pentru rolul de criminal, începu Elena să vorbească. Toate indiciile te indică pe tine. În primul rând, ești soțul ei, cea mai apropiată persoană, știi toate obiceiurile ei, la fel cum știi și la ce are alerge soția ta, nu-i așa? Nu ți-ai iubit soția și ți-ai luat o amantă, spuse ea, privindu-le intens în ochi. Ai vrut atât de mult să fii cu ea, încât ai cumpărat o casă pentru ea cu banii soției. Ei bine, acum, când ai realizat că Svelana este doar un obstacol pentru tine, ai decis să scadi de ea în cel mai simplu și eficient mod. Nu-i așa? Întrebă ea, așteptând cu nerăbdare reacția lui la cuvintele ei. Ai înnebunit. Ești în toate mințile tale. Ești un monstru, îi spuse el. Dumnezeule, nu pot să cred asta, spunea Denis, iarăși apucându-se de cap și alergând prin cameră. Da, liniștește-te, totul s-a terminat, iar tot ce ți-am descris acum nu se va întâmpla, așa că uită totul din cap, spuse ea. Hai să bem mai bine, adăugă fata, umplând paharele cu vin. Denis era șocat de cuvintele ei. Această fată avea un caracter incredibil. Elena, care părea atât de fragilă și feminină, în realitate avea un demon adevărat în interior, care în ultima vreme dorea să se manifeste, atât de frumoasă, drăguță, în realitate nu avea nicio picătură de compasiune sau milă. Fără sentimente și fără milă, așa a cunoscut-o Denis astăzi. Denis, sunt obosită, hai să dormim. Spunând asta, ea se îndreptă spre cameră, iar bărbatul rămase să stea în bucătărie. Se gândea că a căzut într-o capcană. Nu știa acum cum să scape, cum să se elibereze de această dependență. Această fată avea o putere atât de mare, era capabilă să stăpânească voința altora. Dar Denis nu era legat de Elena doar prin apropierea lor și incapacitatea de a se despărți de ea, ci pentru că, odată, s-a întâmplat ca Denis să fie martorul întâmplător al unei crime teribile. Așa cum s-a descris anterior, Denis a cunoscut-o pe Elena când ea a venit să se angajeze la el ca contabil. A lăsat o impresie bună și în prima zi și-a arătat abilitățile profesionale. Denis a fost mulțumit de viteza și inteligența ei, rezolvând rapid sarcinile și fiind mereu într-o stare bună. Denis a fost foarte fericit că a acceptat-o la muncă. Dar puțin mai târziu a început să observe că Elena, venind la muncă, îndeplinește nu doar sarcinile sale de lucru, ci îi arată și diverse semne de atenție lui însuși. Și la început, Denis a fost flatat de asta. I-a ridicat moralul. Cu siguranță toată lumea ar dori să primească atenție de la o fată atât de frumoasă ca Elena. Ea își alegea întotdeauna cu mare grijă ținutele și avea grijă de machiaj. Uneori se întâmpla să-i aducă cafea în birou, iar în primele dăți părea că este o grijă din partea ei, dar mai târziu Denis a realizat că fata se aștepta la ceva mai mult decât o colaborare de afaceri. Odată, Elena, ca și în alte dăți, îi aduse cafea și închise ușa biroului. Denis, fiind căsătorit, a încercat întotdeauna să se limiteze la cuvinte de mulțumire pentru astfel de gesturi, dar de data aceasta Elena a cerut de la el mult mai mult pentru atenția ei. Se apropie prea aproape, astfel încât Denis a fost nevoit să se ridice din fotoliu pentru a putea, așa zicând, să reziste asaltului acestei fete îndrăznețe. Se părea că i-a așteptat doar asta. Aproape lipindu-se de el, își puse palma pe pieptul lui și începu încet să o coboare. Palma ei cobora tot mai jos, până când Denis nu a reacționat și a oprit-o, strângând-o strâns la el. Elena zâmbi și șumedă buzele. Era ca un indiciu pentru apropiere. Denis îi examina fața cu machiajul perfect. Un ruj ușor pe obraje și o strălucire delicată subliniau frumusețea ei naturală, iar eyelinerul îi dădea un oarecare farmec, pe care dorea să-l accepte ca adevăr, doar pentru a cădea complet sub vraja ei nebună. Se uita în ochii ei și era atras ca un magnet de buzele ei. Sărutul i-a amețit capul, aruncând toate gândurile inutile pe fereastră.
Neînțelegând cum Denis a tras-o pe Elena mai aproape de el, nu voia să o lase să plece, nu voia să se oprească. Dar fata a fost cea care a făcut-o prima. Dând un pas înapoi, ea plecă, lăsându-le pe Denis în sentimente confuze. După acea întâmplare, Denis nu mai putea respira normal în preajma ei. Elena reușise să obțină ceea ce dorea, iar ei doi au început să se întâlnească în secret. La început, acestea erau întâlniri rare. Pentru asta, Denis rezerva o cameră la hotel. Elena îi umplea viața cu noi culori, noi sentimente, impresii pe care nu le mai experimentase înainte, iar într-o zi îi povesti că suferă de tulburare bipolară. Bietul meu soț suferă groaznic din cauza mea, spuse ea gânditoare, stând în pat. Așadar, ești căsătorită? Întrebă Denis. Acest context l-a surprins. Deși, până la urmă, la ce să se plângă? Până la urmă, el însuși fusese căsătorit. Da, soțul meu este un om foarte bun, mă iubește foarte mult, nu-mi face rău, dar eu nu am nevoie de asta, a recunoscut ea cu sinceritate. De ce? Până la urmă, el îți oferă cu siguranță foarte multe, a observat Denis. Da, e adevărat, dar uneori este atât de plictisitor, uneori îmi strică atât de mult dispoziția, încât aș vrea să-l omor, a spus ea, iar Denis a râs. Dar asta e normal. Uneori avem nevoie de o pauză de la cei apropiați. Asta facem, de fapt, a răspuns el, râzând. A căzut peste Elena, a început să o sărute, ea râdea ca un copil. Într-o altă ocazie, când Denis s-a întâlnit cu Elena, ea era evident într-o stare proastă. Mai exact, era plângăreață, supărată dintr-un motiv sau altul. Denis a încercat să afle ce s-a întâmplat, dar Elena nu avea un răspuns clar și precis. Spunea ceva despre vremea rea, melancolie în suflet, lipsa dorinței de a face ceva. Denis a încercat să o înveselească, să-i ridice moralul, dar toate încercările lui au fost în zadar. Dimpotrivă, ea s-a supărat și mai mult pe el și a început să se certe. În cele din urmă, au ajuns împreună în camera de hotel, care devenise deja un loc obișnuit pentru întâlnirile lor. Elena a luat o țigară și a ieșit pe balcon, privind cerul nopții, fumând. Ochii ei erau plini de melancolie și chiar de o oarecare disperare. El a vrut să o ajute cumva, dar nu știa cum. A spus că se va duce acasă, dar ea l-a oprit. Dacă pleci, va fi și mai rău pentru mine. Te rog, rămâi cu mine, a spus ea, iar Denis a fost de acord. A fost fericit să audă de la ea că este necesar, iar Elena, în răspuns, a prins din nou țigara cu buzele și a tras o fumă adâncă, continuând să privească melancolic cerul nopții, iar atunci Denis nu a înțeles pe deplin sensul cererii ei. Te-ai certat cu soțul? A întrebat el. Elena a dat din cap. Dar totuși se poate rezolva. Mâine te vei întâlni cu el, te vei împăca și totul va fi ca înainte. A spus Denis cu o voce optimistă. Nu va fi. Nimic nu va fi ca înainte. A strigat Elena, speriindu-le pe Denis cu schimbarea ei bruscă de dispoziție. Ce ai pățit? A întrebat el. Nu pot explica, este o stare inefabilă, spunea Elena. Nu știu cum să explic în cuvinte. Pur și simplu simți un gol în interior și nimic altceva. Nimic nu te bucură, nimic nu te atrage. Nu vrei nimic, nu dorești nimic. Ai avut vreodată așa ceva? S-a adresat ea lui. Denis a dat din cap în semn de negare. Asta a fost tot ce au discutat. Elena a chemat un taxi și a plecat acasă. Într-o altă ocazie, complet neașteptat, l-a invitat pe Denis la ea acasă la o petrecere, spunând că soțul ei are ziua de naștere și că și-ar dori foarte mult să fie alături de ea. Denis a fost extrem de surprins. A încercat să găsească o scuză pentru a nu merge, deoarece ar fi fost o mare nesimțire din partea lui. Dar Elena, auzind că Denis nu vrea să-i facă companie, a spus că, dimpotrivă, asta le va întări sentimentele și va adăuga puțină intensitate relației lor. Dragul meu, nu te îngrijora, mă voi comporta decent, nimeni nu va afla despre legătura noastră, a spus ea când a intrat în biroul lui. Într-un mod magic, ea reușea întotdeauna să-l convingă să fie de partea ei. Denis a fost de acord și deja în acea seară s-a aflat la masa de sărbătoare. Oaspeții erau puțini, dar nu foarte puțini. Probabil, vreo 20 de persoane erau prezente, așezate la o masă lungă. Zâmbetele de pe fețele lor arătau că erau bucuroși să vină în această casă pentru a împărtăși această sărbătoare cu gazdele.
S-a dovedit că soțul Elenei împline astăzi 40 de ani. Denis nici nu bănui că Elena, în vârstă de 23 de ani, era căsătorită cu un bărbat atât de matur. Oaspeții au ținut toasturi în cinstea sărbătoritului, au vorbit mult, au mâncat preparate delicioase, iar când s-au îmbătat puțin și s-au relaxat, au început să cânte și să danseze pe muzică melodioasă. "E bine, e minunat!" I s-a adresat Elena lui Denis. Acesta i-a zâmbit înapoi, deși încerca să se comporte reținut. A reușit deja să prindă câteva priviri insistente din partea soțului ei. Seara decurgea bine, iar totul ar fi fost perfect, dar apoi Elena s-a dus în bucătărie și a tăiat un tort mare în felii, după care a dus pe un platou farfurii cu desert pentru toți oaspeții. Singura persoană care a rămas fără tort a fost soțul ei. El a râs și a spus soției că a fost neglijat, iar ea a râs și, uitându-se la Denis, a spus că acum Denis va remedia totul. Denis, fără să se aștepte la o astfel de întorsătură, a vrut să refuze, dar i-a fost foarte incomod, deoarece acea felie era destinată sărbătoritului. "Acum totul va fi bine," a spus el vesel și s-a dus în bucătărie. Pe un platou mare și frumos era o felie decentă de tort cu o lumânare aprinsă. Denis a pus farfuria în fața sărbătoritului, acesta a făcut o dorință și a stins lumânarea. Elena i-a mulțumit iubitului, iar apoi s-a întors la locul ei, iar oaspeții au continuat seara, iar soțul Elenei, înarmat cu o furculiță, a trimis prima felie de tort în gură. Soția lui l-a observat. În acel moment, telefonul lui Denis a sunat. Era Svelana. I-a spus Elenei că se va întoarce imediat și a ieșit în bucătărie. Pentru Svelana, Denis a inventat o legendă, spunând ca o mică petrecere de companie. Știa că Svelana nu-i place astfel de evenimente și, prin urmare, nu se îngrijora că aceasta va dori să vină cu el. Când s-a întors, toți oaspeții ridicaseră deja un nou toast, inclusiv sărbătoritul. Paharele au fost golite până la fund, iar soțul Elenei a exprimat dorința de a dansa cu ea. Au ieșit în mijlocul sălii, au început să danseze un vals în cerc, rotindu-se de parcă nu atingeau podeaua, iar apoi sărbătoritul s-a simțit rău și a căzut mort. Ambulanța sosit a concluzionat că, din cauza activității excesive și a alcoolului, a suferit un infarct, de care a murit. Oaspeții erau îngroziți. Nu înțelegeau cum s-a putut întâmpla așa ceva, deoarece Vladimir, așa-l chema, a fost întotdeauna activ în sport, încercând să ducă un stil de viață sănătos. După moartea lui, Elena a continuat să locuiască în casa lui. Totuși, bărbatul nu reușise să-și plătească toate datoriile, așa că Elena a fost rugată să elibereze locuința. Așa că s-a mutat la părinți și a continuat să se întâlnească cu Denis. A recăpătat bucuria de a trăi și puterea. Dorea să creeze, să facă ceva. Denis era din nou fericit să fie alături de o fată atât de strălucitoare, înfloritoare și veselă. Dar într-o zi, când s-au întâlnit din nou, Elena era din nou fără dispoziție. Denis a întrebat-o ce s-a întâmplat, iar ea a răspuns că vrea ca ei să-și legalizeze relația, la care Denis i-a spus că acest lucru este imposibil, el fiind căsătorit cu Svelana și iubind-o pe aceasta. "Chiar crezi asta?" l-a întrebat ea și a râs. Denis i-a spus să nu se bage în treburile lui și că este capabil să decidă singur ce este adevărat pentru el și ce nu. Elenei nu i-a plăcut cum vorbește cu ea și i-a dat de înțeles că va povesti despre relația lor Svelanei. Denis a rămas uimit. "Nu vei face asta," i-a spus el. "Tenșei," i-a răspuns Elena. "Crezi că sunt o șoricică slabă care nu poate schimba roata vieții ei?" a spus ea cu un oarecare sarcasm. Denis nu a înțeles pe deplin ce vrea să spună. Nu o considerase niciodată o șoricică. "Odată am schimbat deja viața mea," a spus ea, trecând cu degetul arătător peste buzele lui. "Și tu ai fost martor la asta," a adăugat Elena. "Nu înțeleg despre ce vorbești. Crezi că moartea soțului meu a fost întâmplătoare?" l-a întrebat ea și a râs, de parcă ar fi spus ceva amuzant. "Nu înțeleg unde vrei să ajungi," a întrebat-o din nou Denis. S-a uitat la ea cu o privire rapidă, presupunând că vrea să-l manipuleze. "Acea felie de tort pe care i-ai adus-o soțului meu de ziua lui a fost otrăvită," a spus ea cu un anumit plăcere, "așa că vreau să te avertizez. Dacă mă refuzi, va trebui să mă duc la poliție și să le spun totul." "Ești sigur că vrei asta?" a întrebat ea. Denis a fost șocat. A realizat că se află într-o situație fără ieșire. Deocamdată nu știa ce să facă și a decis să câștige timp.
I-a promis Elenei că va încerca să se despartă liniștit și pașnic de Svelana, astfel încât să poată legaliza relația lor. Ea a fost de acord, dar la fiecare ocazie nu a ratat șansa de a-l șantaja. Amenințându-le cu închisoarea, a obținut dreptul de a locui în apartamentul lor cu Svelana. Spunându-i că a pregătit dovezi împotriva lui, i-a jucat cu viețile lor ca și cum ar fi fost păpuși în mâinile ei. Probabil că jocurile ei ar fi continuat, dacă într-o zi Elena nu ar fi avut o isterie și nu ar fi început o ceartă cu Denis. În acea seară, au mers împreună la un club de noapte, unde s-au relaxat bine. Ideea îi aparținea Elenei. Ea era o mare iubitoare de petreceri și distracții. Când s-au pregătit să plece, ea a refuzat brusc să se întoarcă în noua ei casă, dorind să rămână la el. Denis s-a uitat la ea, deja obosit de scandalurile, capriciile și încăpățânarea ei. Ce? Mă refuzi? S-a uitat ea la el cu pupilele dilatate. Elena, ești beată. Cum poți să te prezinți în casa altcuiva în starea asta? Nu te deranjează nimic? Dacă am fi fost singuri, ar fi fost altceva, dar acolo e Svelana. Ei bine, asta nu-i va plăcea deloc, a spus Denis. Dă-mi telefonul, a răspuns ea. Liniștește-te, trebuie să dormi, a spus Denis, ținându-i mâna ca să nu ia telefonul. Dar eu am unul al meu, a spus ea, scoțând telefonul din geantă. Denis s-a grăbit să-i oprească acest lucru. Bine, hai să mergem, a fost de acord el, doar ca să scape de ea pentru o vreme. A decis că acum sarcina lui principală este să o pună în mașină, iar acolo o va duce acasă. Bine, bine. Mergem la apartamentul nostru, a repetat Denis pentru a fi mai convingător. Ura! A strigat ea, agățându-se de gâtul lui. Denis a ajutat-o să se așeze în mașină, apoi s-a așezat și el la volan. Mașina a pornit. Era deja o noapte adâncă. Elena stătea lângă el, cerând să pună muzica mai tare. Tot timpul întindea mâna să apese pe butonul de volum. Basul bătea în urechi. Denis se străduia să se abțină. Acum dorea cel mai mult să deschidă ușa și să o arunce afară. Să plece. A ajuns. Dar, desigur, nu putea să facă asta, deși acest gând nu-l părăsea. În ultima vreme, Elena își permitea prea multe. A decis că, dacă Denis tace, va face tot ce vrea ea. Dar el era deja obosit să danseze după cum îi cânta ea. În mod deschis, ea începea să-l considere un marionetă. Trebuia să pună capăt acestui lucru. Dar cum? Să o denunțe la poliție. Să le spună totul, iar dacă nu-l cred? Această fată era suficient de bogată și avea o anumită putere datorită relațiilor. Dacă dorea, putea să ceară ajutorul lor, dar îi plăcea mai mult să joace cu Denis, să-l facă victimă. Denis își urmărea drumul și cu colțul ochiului o observa pe Elena, sperând că va adormi. Ea continua să se distreze, neavând somn deloc. Denis și-a strâns colțurile buzelor. Dacă nu ar fi fost două circumstanțe, el și Elena ar fi fost un cuplu excelent, dar ea avea o părere prea înaltă despre sine și nu vedea limitele. Iar despre a doua, știți deja. Există opțiunea de a pleca undeva împreună, într-un loc unde nimeni nu-i cunoaște, dar cu caracterul Elenei, este puțin probabil să aibă o viață fericită. Denis se apropia de apartamentul în care Svelana era deja în pat, dar, uitându-se la Elena, care nu-i păsa unde mergeau, a trecut puțin mai departe. De fapt, dorea să lase această femeie beată undeva pe stradă, dar atunci ea s-a trezit brusc și a început să se uite cu atenție pe geam la stradă. Oprește mașina! Am trecut de casa corectă! A strigat ea. Denis i-a răspuns că nu este acea casă. A noastră este la un colț. A spus el. Nu! Uite-o! Oprește! Oprește! A strigat ea. Apoi s-a apucat de volan. Denis a reușit cu greu să vireze pentru a nu se izbi de un stâlp de iluminat. Ce faci? Aproape că am distrus mașina, a spus Denis. Tu te-ai provocat. Te-am rugat frumos să oprești mașina, a răspuns ea. Apoi, fata beată a început să caute cheile în geantă. Denis a așteptat cu răbdare să termine cu asta. Când a găsit cheile, le-a băgat din nou în geantă. A deschis ușa și s-a îndreptat spre casă. Denis o privea prin oglinda laterală. A căzut, ajungând la intrare, și a deschis destul de repede ușa de intrare. La început a decis să o aștepte mașină, dar apoi a ieșit și a mers după ea.
Clădirea s-a dovedit a fi o construcție nouă. Pe multe uși nici măcar nu fusese îndepărtată folia. Pe podea mai erau urme de praf de beton și tencuială. Elena, se pare, nu a observat că a intrat în alt bloc. Cumva a ajuns la etajul 6, a încercat să bage cheia în broască, dar nu reușea. Elena, hai să plecăm de aici, nu este apartamentul nostru, a spus Denis, dar Elena nu l-asculta și continua să încerce să deschidă ușa. Elena, ești normală? Îți spun că acest apartament nu este al nostru. Hai să plecăm. Te duc acasă, a repetat Denis, luând-o de mână pentru a o duce cu el. Regreta că a venit aici, acum va trebui să o scoată de aici o veșnice. Stai, a repetat ea. Acum o să sun pe Svelana și ea ne va deschide. Asta e tot, a spus ea. Apoi a bătut de câteva ori în ușă, ecoul răsunând în tot holul. Elena a lovit din nou ușa, dar acum cu toc. Elena, fii mai liniștită, acum vecinii vor chema poliția, l-a avertizat Denis. Hai să plecăm de aici, te rog. Elena l-a ascultat. El a suspinat de ușurare. Au ajuns la lift. Elena a apăsat butonul. Era extrem de supărată. A apăsat din nou butonul. Apoi a început să lovească cu telefonul. Ce agresivitate! Înainte, Elena îi povestise lui Denis despre tulburarea bipolară și că această boală are faze. S-a gândit că acum se află în faza în care poate fi periculoasă pentru cei din jur. S-a întors pentru o clipă cu spatele la ea și a acoperit fața cu mâinile, dorind ca totul să se termine cât mai repede. În cele din urmă, liftul a sosit, ușile s-au deschis, dar Elena, în loc să intre, l-a îmbrățișat pe Denis de gât, strângându-i gâtul cu curea de la geantă. Denis a fost șocat. La început, a crezut că ea doar se joacă din nou. Era o mare iubitoare de senzații tari. Dar apoi, când aerul din plămâni a început să-i lipsească, bărbatul s-a speriat cu adevărat. Fața lui s-a înroșit, nu putea să tusească, curea strânsă i-a păsat pielea. Denis s-a lăsat pe spate, încercând să o înfrunte pe această femeie nebună cu tulburare bipolară. Geanta Elenei s-a deschis, iar din ea au căzut diverse lucruri de femeie. De asemenea, a căzut o lanternă miniaturală care a început să se rostogolească pe podea. Lumina ei, ca un fascicul, a iluminat o parte din podea. Denis s-a întors pe spate, încercând să o apese pe această nebună cu corpul său. Nu era clar de unde avea atâta putere. Dar ea nu voia să-i dea drumul, dar Denis a fost mai puternic și a reușit să o împingă deoparte. Totuși, s-a ridicat foarte repede, părea că s-a înfuriat și mai mult. S-a îndreptat din nou spre Denis, dorind să-i zgârie fața, a făcut un pas spre el, dar a alunecat pe ceva rotund. Era lanterna. Aceasta a perturbat echilibrul Elenei și poziția corectă a corpului ei, astfel încât a căzut în liftul deschis. Denis nu a realizat imediat ce s-a întâmplat. Elena, căzând în întuneric, nu se grăbea să se ridice, iar liftul rămânea deschis. Bărbatul s-a apropiat de margine și cu groază a descoperit că liftul era stricat. Elena căzuse în abis. După ce a căzut cel puțin 8 metri, ea a murit. Denis a privit pe podea. Lanterna aprinsă tocmai se oprise. A ridicat-o și nu putea să creadă că datorită ei totul s-a terminat așa. În spital, Svelana a fost repusă rapid pe picioare și a fost avertizată să fie atentă la ceea ce mănâncă. Denis i-a spus că a fost un accident cu Elena. În ciuda comportamentului ei atât de indecent și obraznic, Svelanei îi părea rău de fată. Denis a încercat să-și îndrept vina în fața soției, dar Svelana a găsit puterea să-i spună că pentru amândoi ar fi mai bine să depună o cerere de divorț la oficiul stării civile. Denis nu a insistat. A fost de acord. După ce familia lor s-a destrămat, s-a dedicat complet muncii, iar Svelana s-a mutat să locuiască în altă parte. Acum trebuia să facă o muncă serioasă în legătură cu sine și limitele ei personale.